Da, băi, dar nu sunt multe lucruri. Trebuie să le știi. Dacă n-ai sunar, dai pe lângă el. E cum să n-aibă sunar? Dau și eu la un biban aici, să bag muștele astea. O dată de 26, uite, m-a nimerit pe sara acum, 3 jumate. Nu e la muște? Nu e mă, păi vezi, mă, Cristi, el e prietenul meu, Cristi. E, care zice că n-am mai luat biban la muscă. Cristi, fii atent cum facem. Dar văd că ai bibanii îngăleat aici. Ia uite cât ți-ai prins. Cu peștișorte. La peștișorte, da? Băi, Cristi. Deci fii atent ce m-a învățat domnul. O nouă tehnologie. Într-adevăr că pe lângă zi n-am mai luat. Dacă spui eu. Dar dacă purcelul începe acum să tragă el pe tehnologia lui Gabriel. Te-ar interesează? Tehnologia asta nouă care e prinzătoare? Hai să vedem dacă nu se plăceți. Ce le fac eu acum? E testată, ultimatura, adică nu poți să zici, bă, că îi spui aiurele. Tu o să mă vezi în direct acum, dacă prind sau nu prind. Sau dacă iau la fiecare lansare, că asta contează. Păi mă duc la Merișan la șalou, dar trebuie să știi lucrurile. Bă, nu mă face așa, că mâine s-ar putea să mă duc toată ziua acolo, că am liber toată. Mâine e ultima zi de concediu. Și o fac toată în Merișan care-i treaba. Îmi iau niște oblete de la Bascov. Și am și bucată. Mă, să-și dau și pe twistere. Dar ce trage? Măcar fac filme toată ziua la Merișeni. Ia, toți țăranii în șalău la Merișeni. Și noi nu. Ce dracu? N-am mai luat eu șalău. Am luat și pe Gurești. Ia, mă, Cristi, să vedem. Bă, aia cu viermi, dar oricum am niște viermi mulți. Ce să tragă, bă, la viermi mulți nu trece. Dai bibonul. Păi nu, mă, era să și ea, nu. Fii atent, fază, dau drumul la linia cu muște, cu plumbul. Fiți atenți. Găși gănii, echipamentul și mână la. Zici că pe vertical nu ți-a tras, nu? Eu îl încerc. Ia atent. De jucavă că joacă acolo mânar. Peștele trebuie să fie în zonă. E verificat. Am luat vreo 2 frumoși. La niște muște mari, l-o băietul ăla zice, nu ai niște muște pe la tine? Băi, ia nu. Cristi, și dacă ăsta nu merge, că tura trecută nu mi-a mers aici. Nu, uite. La Mamudia m-a plimbat de la niște cale. Bă, apă coadă, bă, în toată delta. Ia uite-te, Cristi, tu aici, așa. La Mamudia, la ponton, în totul. Ia uite-te ce fac acum. Ai văzut? Uite, mare atenție, că așa nu fur meserie. Vedeți că am dat ziua, acum nu dau vină pe ăsta. Că am dat ziua, că am dat noaptea. Ideea e că... trebuie, da. Păi și știi că aici în dreapta luasem la o muscă mare, o babușcă mare. Într-o seară. Dar uite ce sunt ea la suprafață acolo. Vezi pește ea? Ia uite. Acolo în gură? Uite și aia la șalău. Bă, dar nu e nimeni decât o barcă. E ba, e ăla, e crab, e ăla. N-a la mică? Nu, la Merișan, toate păstrile sunt la mică. Stai o leacă, că te stăm. Am luat și sunt azi. Stai o leacă, să nu dai, dau eu așa. Nu, să fac o probă, nu-l altceva. Nu că nu te-aș lăsa. Nu prea e marfă, hă? Bă, tu știi unde am luat eu, mă? La debarcader, acolo, bă, dar am rupt linia. Nu merge. Nu merge. Aici merge, pa. Da. Trebuie căutam. Uite, poate le aduce domnul, că uite, vă că vin cercurile alea.
Văd că vin cercurile alea. Bă, da, sarim acolo. Dar tu de ce nu dai acolo unde sari? Unde? Uite acolo. Pe digul altul. Bă, dar nu ți-a dragi? A murit acum, de când a venit cu noi. Restul. A, uite ce sare acolo. Ai babușcă, bă? Babușcă, bă. Mamă, mă duce-o. Uite, biba frumoasă, ce le-a crescut. Așa am crescut. Deci nu m-a atras pe aici, pe niciun fel. O fie și pătaluz, mă, și purcelul ăsta. Ia să-i dai una pătaluz. Toate că e riscul să rup toată linia și nu mai malta. Am dat un bar. Ia fii atent. Ori la bal, ori la spital, acum știi. Păi, unde agat să-i dau eu? Am mai rău niște linii nepiu. De ce e cel mai nasol că nu mai malta? Și ăștia anunță schimbarea, a? Putem să fie acolo, în larg, ai dreptate, ia să stai. Că dau pe lângă tine, așa, dar lungul încolo. Acele, știi cu ce frică dau acelea? Nu poți să joc, știi, bandă tot așa. Stai, nu te mișca, că nu te ferea acest. Vreau să dau de-a lungul, pe lângă tine, dau mai încolo. Dar să vedem pe unde stă, că deja am luat și în dreapta, am luat și stânga. Sunt zile cum stă. Da, omul ăia. E de încercat, e. Frumă. Păi și dacă n-ai peșteșor, nu iei? Nu faci nimic. Nu faci nimic, a? Eu duminica trecută am stat degeaba. Așa, am plecat cu 10 bibori. În cauza peșteșorului? Da. Era cineva care avea peșteșor și... De zici că ăla l-a luat mereșan și a luat de 3 chine? Aia, acum, da, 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 da. Tu erai acolo? Da, mă, da, a ieșit când am stat eu. Dar unde, unde a dat, mă? Acolo erau, da, toți erau. Păi eu când am fost, erau de la baraj mai încolo, Olec, bărci, cu 100 de metri. Erau cam pe la jumatea barajului, în prima trâine, mai departe. Dar tu îi vedeai de la baraj? Nu știu să vede ce face în barajul. Nu, dar îi vezi ca bărci așa. Da, de ce? Erau vreo 15 bărci. Mă, eu am dat și am avut și o trăsătură, am fost eu cu un acolo. Tu știi unde eram la cezanță, că am dat aici unde-i băieții. Îi spune pe direcția malului. Era, bă, dar era un pom, am rupt linii, niște pomi scufundați. Da, mă. Ce nu o să mă duc și mereu? Fa, mâine, te stare bine când zici așa. Aici e aproape, 14 km. În valul ăsta, îl termină și pe ăla. Acolo, cum l-a terminat pe ăsta? De aia numai aici, l-au să răcar, gata, l-au terminat. A, care... Această vară, această primăvară, au luat de... Care, au luat mai mult? Nu mai, mai o fi, dar e rară, exact. Mamă, ce joacă babușca aia, mă duc să mă jucam cu acestea. Ești de ăla noastră, acolo. Stai să mă duc să o bavă aia cu vienul cu lui de geamă. Da, mă duc că e pe acasă, nu-i dau. N-au fost ăștia cu vierge acolo lângă mine. Păi nu, mă duc la mașină ca să mă întind de geocul. Ia uite unde stă, bă, în gata să-i... Parcă mai e o jumătate de metru să stau pe cimentul ăla. Eu chiar că mă duceam în delta, zic, bă, Cristi a luat 40 de kg, nu se poate să-mi iau și 3 kg. Altă vreme atunci, mă, ce vorbim. Păi mi-a zis și Isus că, bă, am mâncat până acum 2 săptămâni. Bă, ce dracu, nu mai vin numai după ce mănâncă, că dacă știu, nu mai mă duc eu. Pescuiam la Colentina. Bă, da, aveam o răceală, mă, duci cu mă și mă, de la aia, de la ciură gârnă, ne gândim vagoanile lui. Păi, în mașină dormi eu în Dulcea. La RBD de acolo în față. Ce să treacă, mă, că eram camuflat în avem dreapă. A trecut și poliția, eram cu picioarele pe afară, o fi zis că spar mașina pe acolo. Eu l-am ținut apă. Păi dacă doamna mea alea n-a mai răspuns să facem afacerile. Bă, dar nu mai e nu mai biban nici în gulește ăsta deloc, a? 70 de lei, o noapte de 3 de lei, nu te nici 2.000 de care știți să dai ca de trebuie. Păi da, de cât am luat mâncare de 800 de mii, mi-am zis să dă numai mine, mă duc culcam acolo, nu? Fii atent ce fac, mă duc să schimb locația. Simt eu că aici e ceva neregulă. Nu, nu, trebuie, trebuie să nu mai îndemnim. E
Ce ați văzut, da? Că nici la Golești nu mai merge nimic. Nici ea cu barca, că se plimbă acolo, fuge acolo. Mâine mă duc, o merișem.